Salutare lume bună, Tutorial EU este aici cu un nou episod și bine, în episodul de astăzi vom discuta despre site-ul tutorialeu.ro și ce am mai făcut la el. În primul și primul rând, dacă doriți să-l folosiți fără reclame, vă recomand instalarea acestei extensii, da? AdBlock Plus este cea mai populară extensie de blocare a anunțurilor și dacă nu vreți să vi se afiseze anunțurile, pur și simplu activați și o instalare a paid. În cazul în care folosiți Chrome este foarte simplu. Așa că voi începe să discut despre actualizările pe care le-am adus site-ului. În primul rând, prima pagină, cred că deja majoritatea au știut dacă au accesat site-ul. Deci avem videourile create de mine, aplicații la care lucrez și linkuri de pe GitHub despre și Zodiac. Aici la Zodiac, pur și simplu, dacă nu știți o zi de naștere, selectați ziua, luna și vă dă semnul. Este foarte simplu, bine, trebuie să mai fac niște mici actualizări la el, dar momentan funcționează și este foarte simplu. Similar și pentru zodiac chinezească, selectați de aici luna și anul, dați calculează și o să vă zică semnul chinezesc. Asta e tot și dacă vreți puteți să intrați pe acest site. Această pagină, dacă țin control apăsat și dau click, o să-mi deschidă într-un nou tab și aici vedeți că avem la fel calculatorul și zodiacul. La fel aici am adăugat și un tabel de compatibilități. Da, vedeți că avem pentru zodiacul european, adică zodiacul normal, și pentru zodiacul chinez. De asemenea, dacă dați click aici, am ezitat să vă spun, puteți să accesați pagina în modul Night. Dacă dați refresh la pagina, el o să rămână întotdeauna, deoarece se salvează în local storage. Bun, și cam asta este cu Zodiac. Acum, deoarece l-am dat pe Night, vedeți că toate paginile vor fi accesate în modul Night, adică modul noapte, și vedeți că se schimbă și culorile, ceea ce este ok și este foarte simplu de accesat. Lângă Zodiac, ce am mai adăugat în ultima perioadă a fost această tab, exerciții, și aici avem exerciții fizice. Iar aici avem 3 pagini separate, avem exerciții cu gantere, exerciții greutate corporală și exerciții stretching. Pentru exerciții cu gantere, dar la fel, dacă pot să control click, o să ne deschidem într-un alt tab, avem această pagină. Aici sus vedeți că avem top, grupe musculare și planificator, iar dacă mergem la grupe musculare, vedeți că avem două selecții de exerciții, avem exerciții cu gantere pentru feminin și pentru masculin, în funcție de cine accesează acest site. Iar dacă mergem la planificator, aici avem un planificator săptămânal, da, în care fiecare își poate adăuga exercițiile pe care dorește să le facă. Este foarte simplu. Iar pentru exerciții cu gantere, da, deci aici sunt doar exerciții cu gantere, avem următoarele grupe. Pentru grupele chest, shoulders, arms, back, spate, legs, picioare și core, avem câte serie de videouri, iar pentru adăugarea lor în acel planificator, pur și simplu putem adăuga tot grupul accesând acest buton sau le putem adăuga individual în funcție de preferințele exercițiilor, și de aici ne putem planifica o serie de exerciții pe care dorim să le facem. De exemplu, eu personal mi-am pus luni tot grupul de chest și shoulders mi le-am pus luni, acum fiecare face cum vrea. După aia marți mi-am pus arms, deci selectăm marți, și după care la back, adică exerciții pentru spate, tot marți mi le-am pus personal, pentru că chiar fac exercițiile astea și e foarte ok. De asemenea putem să selectăm și un interval orar, aici depinde de fiecare. După care legs, știu că mi-am pus picioare miercuri, ok, și mi-am mai pus spate, deci avem așa chest, shoulders, arms, back mi-am pus luni și marți, legs miercuri, iar core mi-am pus vineri. Da, asta pentru planificatorul cu exerciții cu gantere. Acum, dacă vrem
și alte exerciții, putem merge pe celelalte, adică ori intrăm de aici, avem exerciții greutate corporală, dacă dăm click aici ne duce pe această pagină, iar aici, după cum puteți observa, dacă aveam feminin, putem să selectăm pentru masculin și se schimbă aici grupele de exerciții. Aici se încarcă puțin mai greu pentru că sunt foarte multe exerciții, dar doar inițial se încarcă până își actualizează toate grupele. De exemplu, uitați, la mail sunt foarte multe și sunt diferite. De exemplu, aici la exerciții pentru greutate corporală, exerciții feminine sunt diferite față de cele pe masculin. Probabil de să apare și un delay așa. Dar sunt foarte multe și aici sunt doar exerciții cu greutate corporală, adică nu ai altceva. Astea o să le scot, nu știu ce caut aici cu gantere, n-ar trebui să fie, pentru că aici e vorba doar de exerciții de greutate corporală fără gantere, fără nimic, adică pur și simplu ce poți să faci fără obiecte, folosindu-ți propria greutate, ce exerciții ai putea să faci sunt le găseai. Bine, nu cred că sunt chiar toate, dar majoritatea eu zic că sunt aici. Da, și de aici dacă selectăm, da, se încarcă puțin, dar vedeți că la cardio deja avem mai multe, la abdominale avem mai multe, chest sunt la fel multe exerciții aici. Ok, și hai să mergem înapoi, deci noi eram la exerciții cu gantere. Bine, și cred că am greșit aici, am pus în loc de masculin, am pus feminin. Și haideți să le scoatem. Ca să le scoți, pur și simplu te duci de X de aici. Deci se scot foarte ușor, nu e mare chestie. Dați X, vedeți? Le scoatem și să punem pentru masculin. Foarte simplu, tot grupul. Aici sunt la fel. Poți să-ți alegi și o oră dacă dorești. La ce oră vrei să începi. De exemplu, exercițiile. Dar eu las fără. Ok. Ele o să se actualizeze toate. Haideți să vă arăt, de exemplu, la shoulders. Dacă vom seta o oră, hai să setăm că vrem să începem de pe mobil, este chiar și mai simplu. Deci aplicația se poate folosi de pe telefon și e foarte simplu. Vedeți că ne-au adăugat 4 exerciții. Da, ele sunt toate, vedeți, cu 10 repetări. O să vă arăt îndată cam cum puteți să vă jucați prin ele. Și vedem că el mi-a setat aici de la 7 individual și adaug o oră 4 fix. Da, vedeți, lateral l-a pus primul la ora 4. E de să înțeleg că Exercitile lateral raise of fasting carcat. Aviti 10 repeteri de facut. hai să puțin mai încet de aici, pentru că se aude cam tare. Ok, și vedeți că o să vorbim îndată și despre cum putem face exerciții, pentru că aici avem și comenzi vocale, avem mai multe chestii, dar o să vă discutăm îndată. Deci, pe exercițiu observ că merge, o să adaug și chestia asta când selectezi aici toggle grupul să-ți actualizeze în planificator, dar acolo nu contează neapărat. Oricum eu vreau să mai fac niște chestii. Vreau, de exemplu, în funcție de ziua curentă să-ți evidențieze exercițiile pe planificator și, desigur, dacă dau restart acum și mă duc la planificator, să ștergem astea două rapid de aici și să adăugăm, deci avem chest și arms, vedeți că ele sunt și repartizate. Grup chest, avem 4, shoulders, vedem că sunt doar 3, haideți să le ștergem de la shoulders, deci avem chest 4, ok, și să adăugăm și shoulders, am zis chest, shoulders, luni, aici vă dați seama că fiecare își adaugă cum preferă, da, și vedeți că s-au adăugat 4 pentru shoulders, după care marți am zis că eu vreau să fac arms și back, deci adaug astea la marți, ok, și back, tot grupul, marți, ia totuși să văd dacă îi setez aici de la ora 5 fix, se întâmplă ceva, avem, că totuși prima mea setează la ora 5, avem 1, 2, 3, 4, el mă setează doar prima și mă pune pe primul nivel, vedeți, și celelalte le duce la urmă cumva, spate, hai să le ștergem, arms, spate, bun. Și să mai punem încă o dată, să mai adăugăm încă o dată spate marți. Ok, și vedeți că ele acum s-au adăugat arms și back, da? Bun, și am zis că miercuri, picioare miercuri, să adăugăm și o oră în
noua secțiune și să selectăm 00, adaugă tot grupul, să vedem ce se întâmplă. Da, uitați. Da, vedeți, primul a setat la ora 7, restul au rămas fără și mi-a setat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 exerciții pentru miercuri. Da, deci avem luni, marți, miercuri, avem câte 8 exerciții. Ok, și hai să punem și luni, marți, miercuri, să punem și joi. Exerciții de core. Puteți să le puneți din 2 în 2 zile, cum doriți. Puteți să puneți și sâmbătă și duminică, cum doriți. Ok, și cam așa este planificarea. Acum, dacă o să dăm un restart, ele se salvează în local storage. Asta înseamnă că dacă vom merge în planificator, o să avem planificator. Aici mai avem două opțiuni. Salvează planul și încarcă planul. De exemplu, dacă eu vreau să salvez acest plan, vedeți că avem câte 8 de luni până miercuri și joi. Dau pe butonul ăsta de aici. Da. M-am dus în Downloads Salvări Tutorial EU și o să salvez acest plan. El îmi zice Workout Planner și îmi pune data curentă și ora curentă. Dau Save și el mi-a salvat planul. După aia, dacă eu mă duc pe alt browser, de exemplu, descoperim aici și mă duc pe Incognito, ca să vă arăt că dacă mă duc pe Incognito și accesez aceeași pagină, da, deja mi-au apărut și reclamele, vedeți că eu aici la planificator nu am. De ce? Pentru că sunt pe alt browser sau chiar și pe telefon o să fie la fel. Dacă mă duc și dau de aici încarcă planul și mă duc în salvarea acelui plan și îl încarc, dau Open. Vedeți că ne scrie confirmare, încărcare, așa, suprascrie planul curent și dăm încarcă. Vedeți, dăm încarcă și ne spune succes, planul a fost încărcat. Da, și avem planul. Deci asta înseamnă că noi putem să folosim acest plan pe orice device și pe orice browser, dar va trebui să-l descărcăm și pe aia să-l încărcăm, adică să salvăm acel fișier. Deci am făcut chestia asta pentru că eu salvez în local storage și nu avem cont, deci nu avem conturi pe site-ul ăsta, pur și simplu oricine poate folosi. Și din cauza asta am făcut chestia asta ca să fie ușor, adică fiecare își face un plan, îl salvează, dacă vrea să-l folosească de pe alt device sau dacă îl folosește doar de pe telefon nici nu este necesar pentru că el se salvează în browserul folosit de telefon. Dacă se schimbă browserul, vedeți că deja ați văzut că se șterge, adică se resetează planificatorul. Bun, și acum hai să mergem la următorul pas. Cum facem exerciții și ce comenzi avem? Haideți să dăm pe, de exemplu, luni, dăm play. El acum a spus ceva, dar nu s-a auzit pentru că se schimbă. Deoarece am voce activată, el spune repetarea. 6, Să dau mai tare de aici. 7, Așa. Și vedeți, avem și opțiunea asta, control vocal. De ce am pus chestia asta? Eu m-am jucat și pe telefon și funcționează. Putem să dăm comenzi de la distanță. Dacă apăsăm butonul ăsta, vedeți că deja ne zice allow this time, never allow while visiting this site. Și dacă dăm allow, vedeți că ne folosește microfonul. Deci când scrie aici ascultă comenzi, o să poți să zici următorul, o să poți să zici precedentul, poți să zici continuă, restart, adică sunt exact comenzile astea de aici. Și de asemenea poți să schimbi și ținta repetărilor, dacă nu vrei 20 poți să pui mai mult. Tot așa, prin comandă vocală, îi spui țintă, repetări, dacă îi spui, el când o să audă chestia asta o să te întreabă câte repetări doriți să setați, după aia o să zici. Iar dacă vom dezactiva controlul vocal, da, vedeți că deja s-a dezactivat și de aici înregistrarea microfonului și deja putem să-l selectăm de aici, adică putem să ne selectăm noi o altă țintă de repetări, dăm adaugă și acum dacă o să închid acesta și vedeți că deja s-a actualizat și aici avem 20 de repetări. De asemenea, dacă nu vreți voce, puteți să o dezactivați de aici. Și o să mai adaug eu, o să adaug și limba vocii, pentru că el cumva folosește naratorul default, să zic așa, al browserului sau al sistemului. De exemplu, pe Android, la mine se aude în română, pe telefonul meu, dar o să vă arăt cum se pot folosi comenzile, cred că cel mai bine de pe telefon, pentru că acolo este cel mai simplu. Vă dați seama, nu cred că o să stea nimeni cu calculatorul și o să dea comenzi vocale, hai să fim serioși. Dar de pe telefon să știți că funcționează foarte ok. Da, vedeți, avem continuă, dacă dai continuă începe să dea start la exerciții, avem viteză, putem să dăm 2x, adică să le facă mai repede sau mai încet și aici poți să selectezi tu câte repetări vrei să faci pentru acel exercițiu. Dacă bifăm vocea o să ne spună 7, exercițiul la cât suntem. 8, Da?
Bine, dacă o să activez controlul vocal, el vedeți că el o să asculte și nu o să mai vorbească. De ce? Ca să nu există conflicte. Asta foarte mult ce am lucrat la acest control vocal și să știți că funcționează chiar foarte bine. Dacă dăm următorul, el ne spune că el ar trebui să ne spună că a încărcat exercițiul ăsta și câte repetări avem. Și vedeți că el începe să ne spună dacă avem voce activată, repetările și dacă suntem. Dăm următorul. Da, dacă nu vrem voce, dezactivăm de aici și nu mai avem voce și pur și simplu folosim așa. Dăm următorul, vedeți, se încarcă următorul exercițiu. Când ajunge la ultimul exercițiu, după ce le-am făcut pe toate, vedeți că el nu mai are. Aici o să adaug eu o chestie, în funcție de ziua în care ești și dacă ai parcurs toate repetările, să se schimbe culoarea la exercițiu parcurs. Și în fiecare zi cumva să știi, bă, ok, am făcut, nu am făcut exercițiul, să știi unde ai rămas. Și pur și simplu intri, accesezi site-ul, poți să-l accesezi și fără .html așa, tutorial.workout, dai click și te duci la planificator, boom, și ai planificator și îți începi ziua cum vrei, de exemplu marți, dai play. Este foarte fain asta, pentru că ai cumva un tracking a exercițiilor și v-am zis că vreau să adaug și chestiile astea în care să ne spună cu culori, funcție de ziua în care suntem și ar fi foarte fain pentru că prin acest planificator poți să îți faci exerciții și să nu uiți de ele, adică e foarte, foarte faină ideea, cel puțin a stat mult și m-am gândit la ce vreau să fac și aici și cam ce trebuia. Bun, și vedeți că avem și exerciții de greutate corporală, aceleași setări sunt și aici, doar că aici avem mai multe exerciții și v-am zis, ele sunt diferite funcție de tipul feminin sau masculin, dar vedeți că la masculin avem mai multe, dacă dăm feminin o să avem alte exerciții pentru cardio, pentru fete, da? Și sunt multe, adică sunt. Și v-am zis că aici cred că erau câteva în plus, dacă nu mă înșel, dar că nu le mai văd. A, uite astea. Cu Ganter ar trebui să le scot, pentru că nu sunt, aici nu sunt exerciții cu Ganter, aici le avem în prima secțiune. Și mai avem, pe lângă acestea, mai avem încă o grupă de exerciții, și anume exerciții stretching. Asta e adăugată în o pagină nouă, a fost adăugată. Da, și aici avem exerciții de stretching. Da, vedeți că la fel avem exerciții separate feminin, masculin, dar similar cu aceleași setări. Adică poți să adaugi tot grupul, aici avem doar stretching, aici nu sunt separate la stretching pentru că bine, ele puteau fi separate probabil pe grupe de mușchi, dar nu știu dacă are sens. Fiecare își alege cum vrea și similar avem același planificator, dar vedeți că este pentru stretching, da? Dacă dăm masculin, se încarcă alte exerciții, vedem doar pentru masculin și avem, aici avem două tipuri, lower body și upper body. Da, și dacă vreți să faceți stretching aveți și aici. Da, exerciții pentru greutate corporală și ce o să mai adaug, o să adaug și yoga, urmează să adaug, deci o să fie în copagină yoga și ce am zis eu, pentru că mi se pare o chestie foarte faină să ai un loc unde un planificator unde să-ți faci tu, să spui exercițiile și să le urmezi. De asemenea o să mai adaug și niște exerciții la sală, dar după ce adaug exercițiile de yoga, da, o să adaug și exerciții la sală, adică tot felul de exerciții pe care le poți face la sală. Similar ca să poți planifica și v-am arătat cum se poate face. Pe lângă aceste exerciții am mai adăugat încă două pagini. Avem unelte Genshin Impact, astea sunt doar pentru Genshin și Genshin Impact. Aici avem o pagină de ranking, adică este o pagină în care îți poți face un ranking a caracterelor din Genshin. Vedeți că avem SS, SA și nu știu ce. Aici tot așa avem salvează încarcă, este pe aceeași principiu, da, și îți poți face tu un ranking. Adică ce înseamnă acest ranking? Pe ce poziție vrei să clasezi un campion. De exemplu, Hutao vreau să scriu, da, o clasez în S. După aia, nu știu, Travelerul,
pe Dendro îl adaug la simplu. Și aici îți poți face un ranking. De asemenea se pot muta astea, poți să-ți customizezi culoarea, să-ți editezi denumirea, poți să le ștergi și să faci exact cum vrei și ai și 10 sloturi pentru pagina curentă. Și la fel poți să salvezi proiectul și să îl încarci. Poți să le denumești și similar avem salvează fișier, încarcă fișier, aceleași opțiuni. Aici putem să dăm un nume pentru tire ca să adăugăm un nou tire, de exemplu, nu știu, SS tire, nu este, hai să-l adăugăm. Așa și el îl adăuga jos și haideți să mutăm aici. Da, și avem un alt tire. Sau poți să mai ștergi dacă sunt prea multe, poți să faci ce vrei. De asemenea, aici jos vedeți că avem o ordonare asupra campionilor și vedeți că ei sunt după de la A la Z, pe denumirea lor de la A la Z. Vedeți dacă mergem cu mouse over ne spune și denumirea lor, iar primul este Albedo, iar ultimul ar trebui să fie cu Z la... După aia dacă dăm după element, vedeți că ne le ordonează după elemente, ca să ne fie mai ușor și aici cred că avem și nou campion. Știu că l-am adăugat, da, uitați, Paresa și uitați-l și pe IFA. Da, când o să apară campion nou, eu trebuie să adaug și să fac un update la site, vă dați seama. Sau după raritate, da, vedeți, cei cu această culoare sunt de 5 stele, cei cu această culoare sunt de 4 stele, da, și foarte simplu se pot sorta. Iar de aici se pot căuta și adăuga și vă faceți efectiv un tire. După ce ați terminat acest tire, ce mai poți să faci este să-i dai export ca imagine. Da, și pur și simplu îl salvezi ca imagine și poți să dai share sau nu știu, să faci orice, să trimiți undeva acest ranker. Lângă acest ranker la Genshin, ce am adăugat este și această pagină. Asta este o pagină la comun, este ceva unic, zic eu, în care oricine dorește își poate face un clasament. Practic un clasament de echipe, da? Genshin Teams creează și evaluează echipă de personaje. De exemplu, vrem să facem o echipă pentru Hu-Tao. În momentul în care am dat click pe Hu-Tao, vedeți că jos deja ne arată ce echipe mai sunt. Și astea sunt toate publice. Vedeți că erau și like-dislike. De exemplu, dacă eu vreau să adaug o echipă pentru Tao, nu știu, hai să vedem o echipă care ar merge. Deja sunt două, vedeți? Mai trebuie să adaug încă 3 caractere. Foarte simplu, de asemenea putem să îi dăm și o denumire. Sau să căutăm. Caută cu echiper. Avem opția de căutare. Hai să o căutăm pe Mona, de exemplu. Dacă ștergem aici, se resetează. Și hai să mai vedem aici niște, de exemplu, apă și să mai vedem încă unul pe foc. Și vrem să creăm această echipă. Mergem mai jos, putem să dăm și un nume, este opțional. De exemplu, nu știu, Eula, Sprecandac sau Hu-Tao Wave, funcție de caracterul principal. Dăm salvează echipa. Da, echipa a fost salvată și dacă mergem, vedeți că este aici. Iar oricine intră pe această pagină poate să construiască echipe și ele apar în clasament. Dacă mergem pe vezi clasament, toate echipele care se formează și care sunt create, vedeți că ele apar pe clasament. Acum, ce se întâmplă dacă vrei să ștergi o echipă? De exemplu, eu am adăugat o echipă pentru Hu-Tao, să vă explicăm cum funcționează. Da, și vedeți că este asta, are 0-0. E momentul în care am adăugat-o, dacă aș fi apăsat pe dislike, vedeți, echipa a fost ștearsă din cauza ratingului negativ. Acea echipă a fost ștearsă, adică dacă echipa primește dislike de la alte persoane, acea echipă, dacă are un rating mai negativ, o să fie ștearsă. Și prima dată, dacă vrei să ștergi o echipă care nu-ți convine, cel mai simplu e să faci, de exemplu, să dăm o echipă random, salvează. Da, cel mai simplu te duci și dai un dislike. Dacă ai dat un dislike, se șterge în mod automat, deci asta nu e o problemă și de asemenea o să fie și o limită o să fie maxim 10 echipe per campion, da? Și în felul acesta se pot face pentru orice campion echipe și aceste echipe o să apară aici în clasament, iar aici în clasament când intrăm, vedeți că avem și o sortare, funcție de caracter se pot sorta
sau per toate echipele. Momentan nu sunt foarte multe, pentru că probabil nu știau mulți de această pagină și nu au creat echipe. O să mai intru și o să mai adaug echipe, dar ele o să fie aici și efectiv oricine poate să creeze și foarte interesantă chestia asta, că e cumva la comun, adică n-ai nevoie de cont sau chestii de genul ăsta. Și cam asta este cu site-ul. Ei bine, avem Zodiac, avem exerciții și avem și Genshin. Pe lângă Genshin aș vrea să mai adaug și niște pagini similare, dar cu Wild Rift. Probabil o să le unesc într-o singură pagină, jocuri sau ceva, o categorie de jocuri, adică o să fie Genshin și o să fie jocuri și ele o să fie separate, Genshin Impact și Wild Rift. Să fie jocuri cu caractere pe care fiecare, dacă vrea și dacă se joacă, poate să acceseze. Ce aș mai vrea să fac? Aș vrea să mai fac și un AI, adică, nu știu, ceva AI, un fel de chat, tot așa, pe pagina principală, să fie mai jos, adică o să fie Zodiac, exerciții, jocuri și mai jos o să fie ceva AI. Nu știu încă ce, dar cu siguranță o să fie un chatbot, ceva, un fel de chatbot cum este ăsta de la Google, care să-ți răspundă la diverse chestii. Dar asta o să urmeze, chatbot, ceva, un fel de chatbot cum este ăsta de la Google, care să-ți răspundă la diverse chestii. V-am promis că o să vă arăt cum putem să facem comenzile vocale, așa că următorul. Exercițiul incline pres a fost încărcat. Aveți 10 repetări de făcut. Pauză. Pauză. Ești la repetarea numărul 3. Continuă. Continuăm de la repetarea numărul 4 până la 10. Pauză. Pauză. Ești la repetarea numărul 5. Țintă repetări. Câte repetări doriți să setați pentru exercițiul incline pres? 20. Am setat 20 repetări pentru incline pres. Reîncepe. Continuăm de la repetarea numărul 8 până la 20. Pauză. Pauză. Ești la repetarea numărul 9. Restart. Am reînceput exercițiul incline pres. Aveți 20 repetări de făcut. Volum. Ce procent doriți să setați pentru volum? 50. Am setat volumul la 50%. Următorul. Exercițiul CastFly a fost încărcat. Aveți 10 repetări de făcut. Precedentul. Exercițiul incline pres a fost încărcat. Aveți 20 repetări de făcut. Închide. Să aveți o zi minunată. Pa, pa.